Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou video de pe acest canal. În episodul de astăzi o să vorbim despre povestea Bendy and the Ink Machine. Bendy and the Ink Machine, un joc destul de popular în 2017, tot a apărut tot atunci, mai exact pe 10 februarie. Jocul începe cu tine fiind Harry primind o scrisoare de la prietenul tău Joey Drew, în care scrie să mai veniți pe la studiourile Bendy ca să mai desenați ceva împreună. Ajungând acolo, vedem că totul este în paragină și nu e absolut niciun om. Pe parcursul chapterului 1 va trebui să facem rost de 6 obiecte pentru a da de o manetă pentru a deschide ușa, mai exact exit-ul. Apoi urmând un jumpscare de la însuși demonul Bendy. Iar apoi ajungem în chapter 2. Dar nu înainte să călcăm într-un cerc satanic, iar apoi ni se arată vreo câteva imagini. Iar apoi leșinăm și ne trezim în chapter 2. În chapter 2 ajungem să facem o combinație de sunete de la instrumentele de pe scenă, ca apoi să ni se deschidă o ușă. La sfârșitul chapterului ne vom întâlni cu Sammy Lawrence, care ne lovește cu o lopată în cap. Iar apoi el încearcă să ne ofere ca ofrandă lui Bendy, chemându-l sau invocându-l, apoi noi urmând să fugim de el, de Bendy, nu de Sammy Lawrence. El își ia o leacă de o bătaie de la Bendy. La sfârșitul chapterului ne întâlnim cu Boris, un nou personaj, de data asta care ne va ajuta pe parcursul chapterului 3. El va veni în continuu după noi și ne va ajuta uneori când este nevoie. Ajuns în chapter 3 ne întâlnim cu Alice, the Angel, care nu e neapărat un înger, dar hai să zicem, primind niște misiuni de la ea. Mai exact să facem rost de vreo câteva lucruri, ca apoi ea spunându-ne că o să ne dea drumul să plecăm. Ajuns la ultima misiune, în care ne vom întâlni cu un nou personaj, Projectorul, de care va trebui să ne ferim. Ajuns la sfârșitul chapterului 3, ea ne trădează și taie frânghile de la lift sau cablurile. Ok. Iar apoi, picând cu liftul, îl ia pur și simplu pe Boris, și pentru că are un plan malefic în legătură cu el. Ajuns în chapter 3, lângă liftul distrus, va trebui să ne confruntăm din nou cu alte personaje, cum ar fi Gucci Gang, nu sunt sigur că am pronunțat chiar corect, cu un carusel sau ceva, și ne întâlnim din nou cu Projectorul. De data asta îi vedem moartea, mai exact Bendy îi rupe capul efectiv. La sfârșitul chapterului 4 ne întâlnim din nou cu Boris, dar nu chiar el. Mai exact, Alice l-a omorât, iar apoi l-a reînviat doar pentru a scăpa de noi. Bineînțeles că planul ei nu-i merge, iar noi scăpăm de Boris într-un sfârșit. Ea enervându-se și venind la noi, încercând să scape ea personal de noi, iar în momentul ăla ea este înjunghiată de Alice, care, da, iar apoi ne întâlnim practic cu Ellie și Tom, alte două personaje care ne vor ajuta. În chapter 5, exact ca în 4, ne vom întâlni din nou cu Gucci Gang și cu o mână care vrea să ne omoare, mai exact pe un canal în care va trebui să mergem cu o barcă. La sfârșitul chapterului 5 ne întâlnim cu Bendy, scăpând de el, arătându-i the end, iar apoi trezindu-ne în casa lui Joey Drew, în care el ne explică cam ce a fost de ce s-a întâmplat totul. Apoi el deschide o ușă și ajungem din nou în chapter 1. Mai exact e un fel de buclă a iadului sau ceva asemănător, în care totul se repetă la nesfârșit. Terminând jocul și luându-l de la capăt, vom putea, cu aparatul care ni-l dă Alice, vom
putea vedea cerneala invizibilă și vom putea relua tot jocul, dar de data asta vom putea vedea noi chestii care ne vor ajuta în legătură cu povestea. Totodată, dacă terminăm jocul, o să ajungem într-un așa zis numit Chapter 6, în care vom observa toate personajele cu care ne-am întâlnit pe parcursul jocului. Și nu numai atât, și cele care au fost în versiuni mai vechi ale jocului. Cam atât a fost episodul, sper că vi s-a părut destul de interesant, sper că ați înțeles mare parte din el și dacă n-ați înțeles puteți pune întrebări în comentarii și o să vă răspund la ele. Cam atât a fost, sper că v-a plăcut și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!